Frumoși mei scorpioni, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea generală pentru luna august, etalare valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în scorpion. Vom face crucea celtică și vom scoate două cărți în plus, să vedem care este provocarea și surpriza lunii pentru voi. Bun, avem cărțile pregătite, începem, le așezăm cu fața în jos, să nu vedem nimic și le luăm una câte una să vedem ce au de spus pentru voi în legătură cu luna august. Ia uite, energia ta 6 de bâte, o energie foarte bună, energia este una de, vine să spun trecut peste, da? De învins, de învingere, e o energie de succes, e ca și cum ai învins, ai trecut peste, ai reușit să depășești, să depășești ce? Aici un moment de umbră, un moment de criză, un moment de sau reușești, da? Pentru că vorbim despre luna august, poate în luna august abia începi să scoți capul la suprafață și să fii mândru de tine și să zici: uf, am reușit să trec peste toate traumele, peste toate umbrele mele, peste toate fricile mele, mi-am învins fricile, mă simt mai puternic, simt că am câștigat ceva, da? Energia este una foarte bună, după cum am spus, de învingător, am zis învins mai devreme, nu știu de ce mi-ești așa, hai să vedem. Soarele, situația este una de succes. Aș spune că scorpionii luna august ies cumva la lumină, ies în evidență sau învață să iasă în evidență. De ce nu? Avem marele preot, foarte tare. Și 7 de spade, ok. Pentru unii dintre voi, atenție să nu vă mândriți atât de tare încât orgoliul vostru să dea pe din afară și să vă considerați ca și cum ați fi, atenție, da? Unii dintre voi, bun, comentariile pot să fie cele care vor fi, nu contează, eu spun ceea ce simt, ceea ce mă îndrumă intuiția mea să spun în legătură cu această combinație. Unii dintre voi, da, sunteți foarte orgolioși sau veți fi foarte orgolioși, foarte mândri de voi în luna august. Însă, atenție, pentru că nu cred că îți face bine atât de mult orgoliu sau atât de mult ego. Pentru că aici e ca și cum te crezi, ca și cum ai fi Dumnezeu. Suntem scânteie sau suntem, nu știu cum să spun, scânteie dumnezeiască, dacă vreți. Fiecare dintre noi conține o scânteie, da, o bucățică mică din Dumnezeu. Suntem înzestrați cu carități pe care ne le-a dat El, însă nu suntem Dumnezeu. Și aici vedem cum unii dintre voi, în loc să străluciți, vă săpați groapa singuri. Atenție! Pentru alții dintre voi această combinație poate fi vorba despre dacă ți-ai reușești să-ți depășești fricile, traumele, nu știu, incertitudinile, ceața care a zăcut peste creierul tău sau peste subconștientul tău foarte mult timp. Aici vorbim despre probabil eliberarea, da, pentru cei care aveți o relație, eliberarea de o căsnicie unde a existat manipulare, minciună, căsnicie sau nu numai, o relație, da? Manipulare, minciună, ascunziși foarte mult, un soi de păcăleală constantă în această căsnicie, pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o instituție, marele preot, să nu uităm că este și figura unei instituții. Unii dintre voi vă eliberați de o instituție sau o figură de autoritate care vă manipula. Ok? Putem să vorbim de un job, poate un job sau un șef manipulator care era așa foarte drăguț,
da? Vorbea foarte ni, însă pe la spate mereu îți săpa groapa cumva, da? Ceva de genul poate să fie pentru unii dintre voi. Vorbim despre scorpioni că luna august se vor elibera de ceva ce îi ținea, poate, într-o atmosferă de manipulare și minciună. Sau de ce nu păcăleală, pur și simplu te păcăleai singur cu ceva anume și acum, în sfârșit, depășindu-ți aceste frici, e posibil unii dintre voi să vedeți. Acum vedeți cu claritate mincinosul, vedeți cu claritate manipulatorul, însă atenție la cei care vă săpați vă săpați groapa singuri, neconștientizând acel orgoliu, crezându-vă mai presus decât, nu neapărat decât sunteți, pentru că fiecare dintre noi sunteți speciali, suntem nu vreau să fiu înțeleasă greșit. Această încredere totală în tine, această credință că tu ești cel mai bun, că tu ești că tu ești cel mai așa, nu face decât să atragă înspre tine oameni care îți vor arăta că ceea ce tu arăți e o mască și atât. Da? E masca în spatele căreia ne ascundem ca ceilalți să nu ne vadă vulnerabilitățile. Care e masca? Aroganța, prepotența, eu sunt cel mai tare, pe mine nu poate să mă dărâme nimeni, chestii de genul pe care le spunem într-un moment sau altul fiecare dintre noi, da? În mintea ta, 8 de monede. Ok, 8-ul de monede este o carte pozitivă. Hai să vedem cu ce vine. Cu cavalerul de monede. Ok, a căzut o carte, pajul de bâte și s-a mai întors și regele de cupe. Multe personaje, aș spune, în capul tău. Pentru unii dintre voi, mintea voastră oscilează, vine să spun. Tu știi că ai nevoie să mai faci o muncă interioară în ceea ce privește mentalul tău. Tu știi că trebuie să mai perfecționezi anumite fațete de ale tale. Poate cei care vorbim aici despre o despărțire de cineva manipulator, aici putem să vorbim despre faptul că tu te gândești cum să așezi lucrurile în viața ta din punct de vedere material, ca să poți oferi, aici avem figuri tinere, unii dintre voi poate aveți copii, ca tu să le poți oferi în continuare copiilor sau copilului o certă, aș spune, stabilitate emoțională aici. Tu la asta lucrezi, să te menții pe tine pe linia de plutire într-un fel sau altul, ca copiii să vadă, sau copilul să vadă că o să fie mai bine așa sau că o să vă fie mult mai bine de acum încolo, da? Vei face eforturi sau cel puțin mintea ta construiește nu știu dacă e neapărat o strategie, ci un drum. Și zice, ok, trebuie să facem aia, ca să le dăm o certă siguranță, să-i dau o certă siguranță copilului și în același timp și eu să mă simt, nu știu, puternic pe picioarele mele din punct de vedere emoțional, da? Că sunteți bărbați, că sunteți femei, nu are importanță aici. Bineînțeles, o despărțire nu este niciodată ușoară, însă atunci când avem de-a face cu persoane, știi cum e, dormi cu dușmanul în pat și dormi mulți ani de zile și nu știi ce să faci, să fugi de acolo. Nu aș spune că fugi. Poate unii dintre voi, da, plecați pe ascuns cu copiii, e posibil, de ce nu? Însă, sau cu copilul, însă, pentru alții dintre voi este
o eliberare conștientă. Ieșiți pe ușa din față cu capul sus, da? Și cu trecutul lăsat în urmă cumva. Foarte interesant aici. Eliberare, se simte eliberare, că e vorba de despărțire, că e vorba de faptul că uiți, nu că uiți, treci peste, te eliberezi de ceva, de o persoană sau de gândul către acea persoană, gânduri care probabil te-au autosabotat decât să te ajute. Acum ești pe un drum sau vei fi într-un mod foarte coerent, conștient de fiecare pas pe care vrei să-l dai, făcând eforturi imense, eforturi care să te ajute atât pe tine cât și pe copii, dacă ai copii, să vă mențineți stabili, îmi vine să spun. Nu neapărat vorbim doar din punct de vedere financiar, atenție, da? Poate fi din punct de vedere emoțional întâi și apoi ești foarte realist, ca și cum eu știu că ăsta e drumul cel mai bun pentru noi să plecăm de acolo sau să mă eliberez de acest personaj, ca să putem să ne vedem de viața noastră sau să pot să-mi văd de viața mea, să muncesc, să mă reechilibrez emoțional. În subconștient, as de spade foarte tare. Pentru cei care vorbim aici despre prepotență sau aroganță și este doar această mască pe care vă puneți, aici e vorba despre niște eforturi pe care tu știi că trebuie să le faci. După cum am spus mai devreme, e ca și cum tu trebuie neapărat să privești, să te privești, să-ți privești comportamentul, să-ți privești interiorul, da, sufletul cumva și să-ți privești realitatea. Pentru că aici avem 3 energii diferite, da? 3 energii diferite. Avem monezi, avem bâte și avem cupe. Dacă tu, singurul lucru pe care îl arăți este această mască, da? În jurul tău mă refer, da? Masca asta de putere, eu pot, nimic nu mă poate atinge. Dacă tu ai face eforturi reale, să te pui în oglindă și să te întrebi la ce îți folosește această mască sau aceste măști, probabil că ai găsit niște răspunsuri adânc îngropate în tine, care n-au legătură cu nicio fațetă, cu nicio fațadă, cu nicio mască. Arhetipul Scorpionului nu este de a mă ascunde după măști. Nu. Scorpionul te privește în ochi și nu e frică să te privească în ochi, însă când se simte foarte vulnerabil, Scorpionul, știm, e un animăluț micuț care trăiește îngropat pe sub nisip, pe sub pământ, cumva, și unde iese doar noaptea ca să se alimenteze. Când Scorpionul se simte amenințat, animalul Scorpion vorbim, da, când Scorpionul se simte amenințat, atacă, bineînțeles, că e ca și cum prefer să omor decât să fie omorât, e normal, este legea supraviețuirii, da? Când Scorpionul uman se ascunde după masca prepotenței, după masca aroganței, este când se simte foarte, foarte vulnerabil. Ca nimeni să nu poată să ajungă vreodată la el să-i facă rău, el își pune acea mască. De multe ori de poker, care nici măcar nu descifreze. Eu mereu spun că, am eu așa părerea mea, să spunem imaginea, nu părerea, că sună ciudat. Eu încerc să nu am păreri, da, preconcepute, dar imaginea în capul meu despre Scorpion este ca, când zic față de poker, ca și cum
acei chinezi, te uiți la ei și sunt impenetrabili, adică tu nu înțelegi nicio emoție de pe fața lor, nu vezi o emoție de pe fața lor. E bine, Scorpionul la fel. Când se simte vulnerabil, se ascunde sub o mască de putere. Nu că n-ar fi, atenție. Da, trebuie să cunoști e foarte greu să cunoști în profunzime un Scorpion, însă caracteristicile cele mai vizibile, să spunem așa, sau după care am putea să ne ghidăm cu toții. Când spui Scorpion, spui putere. Așadar, Scorpionul are putere să-ți arate ceea ce el vrea să-ți arate. Și dacă tu, ceea ce vrei să arăți în luna august este acea mască de aroganță sau prepotență, sau nu, eu sunt ok, eu sunt fericit, că nu neapărat să fie vorba despre ego aici, soarele poate fi ego, da? Eu am zis aroganță, prepotență pentru că mă ghidez după alte semnale pe care le am aici, însă poate să fie pur și simplu mă ascund după masca mândriei de sine și zic, da, domne, eu m-am eliberat, eu nu mai am, nu știu, nu mai am traume, nu mă mai interesează, eu sunt fericit, bla bla bla, chestii de genul ăsta. Da? E bine, când tu faci această muncă, să te vezi în acea oglindă despre care vorbeam, aici vei descoperi, pentru că în subconștientul tău zace marele adevăr. Tu poți să spui la suprafață absolut tot ce vrea mușchiul tău, tu poți să te arăți cum vrea mușchiul tău în afară, însă în interiorul tău, în tine, în subconștientul tău zace marele adevăr. A sărit, eu nu citesc cărțile invers, a sărit doiul de monede și mai vreau o carte ca să vedem cu ce mai vine acest as de spade în subconștientul tău, în adâncul tău. Cavaler de bute. În subconștient zace adevărul tău care, neprivindu-l în față, te face să alegi într-un fel sau altul partea sau, hai să spunem, partea ta de personalitate, îmi vine mesajul așa, te face să alegi partea ta de personalitate impulsivă, în care să zici, așa, asta sunt, asta simt, asta zic, vă convine bine, nu mă interesează. Însă tu deții adevărul, tu știi care e adevărul din spatele acelor măști, din spatele acestor alegeri impulsive, tu știi care este motivul pentru care întotdeauna alegi să arăți doar focul, nu să arăți altceva. Dacă vorbim despre scorpion vulnerabil, vorbim despre acei scorpioni care s-au arătat într-un fel sau altul sau s-au lăsat văzuți în interiorul lor și s-a profitat într-un fel sau altul de pe urma lor. S-a profitat de bunătatea lor, s-a profitat de sensibilitatea lor, s-a profitat de anumite, vulnerabilități sau de faptul că s-au dezbrăcat emoțional și atunci, bineînțeles că scorpionul și-a construit această mască de prepotență. Însă, în subconștientul tău, cum zace realitatea și adevărul, tu ar trebui să alegi să fii cu adevărat cel care simți că ești, nu acela cu mască. Pentru cei care vorbim aici despre o eliberare dintr-o relație sau căsnicie sau, de o persoană, de gândurile către o persoană, aici vorbim despre faptul că în subconștientul tău încă mai există, hai să spunem așa, o îndoială. Dacă în această perioadă vei face această muncă de eliberare sau
în sfârșit vei ajunge la iluminare, da? Că soarele poate să fie o iluminare. În sfârșit ajung la iluminare, la concluzie că trebuie să scap de sau din această relație. Încă te văd cu dubii din punct de vedere al minții tale subconștiente. E ca și cum, ok, știu că trebuie să o fac, știu că va trebui să depun multe eforturi, să fac o muncă cu mine ca să mă eliberez și după ce mă eliberez și ies de acolo, tot trebuie să continui să muncesc cu mine, cu, nu știu, fizic, da? Însă, în același timp, există o îndoială. Poate tu te îndoiești de tine. Nu ar trebui să te îndoiești de tine. Poate că de ceea ce te îndoiești este de voința ta, de faptul că vei putea, și eu spun că vei putea. Cavalerul de bâte face orice, îi se spune că e egoist. Cavalerul de bâte face orice pentru a-și îndeplini obiectivul. Așadar, dacă tu te menții în adevăr și nu în îndoială, atunci vei câștiga. Avem două cărți care ne arată câștiguri. 6 de bâte și soarele, da? Hai să vedem în trecut. 5 de cupe, da? Vedem suferința, vedem dezamăgirea, eșecurile, de ce nu? Eșecurile din punct de vedere emoțional, regina de cupe, vulnerabilitatea emoțională, 8 de cupe. Aici vedem cum în ultimele luni ai suferit destul de tare din punct de vedere emoțional, dar ai suferit atât de mult încât ai ajuns, îmi vine să spun, la saturație, îmi vine cuvântul. Ai suferit până n-ai mai putut sau ai suferit până la maxim, ai plâns atât de mult sau ai avut niște pierderi care te-au făcut într-un fel sau altul să te simți la pământ, însă totodată vorbim despre ce nu te-a omorât, cumva te-a impulsat, ca acel șut în fund, știți cum e. Doamne, dacă am pierdut, a fost, pentru mine a însemnat un șut în fund, un pas înainte, da? Un șut în fund, un pas înainte. De-aia vorbim aici despre o reorganizare, vine să spun, nu știu de ce mi este mesajul așa, reorganizare emoțională în viața unora dintre voi. În luna august se întâmplă cumva, poate un miracol pentru unii dintre voi, cei care știți că ați trăit în relații mincinoase sau cu manipulatori, da, într-o relație falsă. Aici vorbim despre un click profund care s-a făcut din atât de multă suferință în ultimele 3 luni cel puțin, ca și cum în ultimele 3 luni ți-a ajuns cuțitul la os, viața ți-a dat un șut în cur și tu ai zis gata. În luna august se aprinde becul, aici cu soarele, vei găsi forță în tine să poți să depășești sau să ieși de acolo. Da, vei avea anumite dubii, de ce nu? Poate vei avea și momente, poate vor fi anumite amestecături de emoții, vine să spun, sau de trăiri în ceea ce te privește. Inclusiv pentru cei care se vor elibera, poate să fie chestia asta de băi, sunt mândru de mine, da, îmi pun masca aia de putere pe față, îmi pun masca de prepotență, dau cu pumnul masă, de ce nu, ca să pot să mă eliberez de mincinos sau de mincinoasă și așa mai departe, da. Și după aia, în momentul în care am plecat, mă apuc de treabă cu mine, dar mă apuc de treabă ca omul, așa, determinat, încet, nu mă duc pe repede înainte, nu alerg să fac repede lucruri, ci le fac calculat așa ca și cum strategic, ai strategie, ai un drum pe care știi că e cel mai bun de moment pentru tine. Dubiile sunt în ceea ce te privește, îmi vine să spun. Poate ar trebui să ai mai multă încredere în tine sau credință, dacă vrei.
În viitor, următoarele 3 luni de zile, doiul de monede, ăsta care îl avem în subconștient, îl avem în următoarele 3 luni de zile. Hai să vedem cu ce vine. Adică de acum, din luna august până în luna octombrie, Scorpionul va fi între două... Wow, nu, au căzut foarte multe cărți, nu vreau atâtea. Hai să vedem, vrem doar 2 cărți. 2 de cupe a sărit și 6 de cupe. Nu știu de ce am, nu știu dacă am cărțile, una cu curul în sus, una cu curul în jos. Nu, cred că au căzut așa și le-am... Ok, ce vedem aici? În următoarele 3 luni de zile, din august până în octombrie, Scorpionii au timp să evalueze. Poate n-ar strica să fie o perioadă de evaluare, o perioadă de cântărire, o perioadă de evaluarea trecutului lângă această persoană sau în această instituție despre care vorbeam. E ca și cum, ok, dacă tu simți nevoia să te eliberezi dintr-un loc de o persoană lângă care tu știi că este vorba despre o relație mincinoasă, că e la un job, că e o relație de iubire, nu contează, în momentul în care tu ai cu claritate în capul tău aici acea realitate și știi, ai o strategie. Scorpionul funcționează după strategii, da? Scorpionul nu va pleca niciodată dintr-un loc fără să aibă un alt plan. Asta e, eu, din punctul meu de vedere, imaginea Scorpionului pentru mine asta este, da? Așadar, când tu ai planul foarte bine stabilit în capul tău și știi unde vrei să ajungi, aici e ca și cum ai 3 luni la dispoziție să evaluezi foarte bine și trecutul lângă această persoană și persoana, relația voastră și să vezi ce alegi. Alegi în continuare persoana sau alegi persoana doar pentru că face parte din trecutul tău îndepărtat, adică ai nu știu câți ani de zile împreună, pentru că aici avem nevoie de o alegere sau e nevoie de o alegere. Pentru cei care, eu aș spune că niciunul dintre voi nu alegeți impulsiv. De-aia zic că e o minte strategică, Scorpionul alege strategic. Ai timp 3 luni. Nu neapărat că trebuie să stai 3 luni în continuare acolo, în acest job, la acest job sau în această relație. Nu. E vorba despre, ok, ia-ți un timp, aici avem numărul 6, ia-ți o săptămână cel puțin, evaluează foarte bine la sânge, așa cum face un Scorpion, vezi ce se pupă cu strategia pe care tu o ai și apoi acționează. Da. Eu aș spune că insist aici, îmi atrage foarte tare atenția acest as de spade în mintea ta subconștientă. Tu știi foarte bine, tu știi realitatea, tu știi adevărul, tu știi ce e cel mai bine pentru tine, tu știi care e soluția. Asul de spade înseamnă soluție. În subconștientul tău zace adevărul și soluția. Dă-ți timp să evaluezi ca să fie decizia luată forever, ca și cum să nu te mai întorci după aia din drum, da? Ca tu să fii sigur că ai ales bine, pentru că aici tu, frica sau nesiguranța este către tine sau despre tine. Nu despre, vezi, Doamne, poate de ce o să fac după ce mă despart sau după ce o să las jobul ăsta. E vorba despre nu cred că o să pot pe termen lung îmi vine mesajul. Poate acum pot, așa din mândrie, din ce-o fi pot, găsesc resurse, găsesc forță să pot acum, însă dubiile sunt pe termen lung. Așadar, dă-ți timp, evaluează, vezi ce și cum, ca să nu te mai întorci, da? Să fie decizia luată, după cum am zis, pentru totdeauna. Și să fii tu sigur că e decizia cea mai bună pentru tine. Hai să vedem provocarea. Moartea. Da. Scorpionii sunt provocați să facă procesul de schimbare. 7 de monede, foarte tare, wow!
sunteți provocați să nu mai pierdeți timpul, îmi vine să zic, au sărit prea multe. Măi, dar la voi vor să sară cărți. 5 de cupe și pajul de spade, 5 de cupe pe care l-am văzut în trecut, îl avem aici. Wow! Dragii mei, sunteți provocați să începeți procesul de transformare sau să faceți acea schimbare, să nu mai stați să analizați până paralizați, să nu mai stați să analizați pur și simplu fără să faceți niciun fel de mișcare, pentru că 7 de monede este o carte de pauză, e ca și cum trebuie să stau să aștept. Ok, stai și aștepți, evaluează, ai timp la dispoziție, însă nu pentru a te paraliza, pentru că aici din nou vin amintirile din trecut cumva. Dacă tu ești provocat să faci schimbări, poate că provocarea asta vrea să ne zică că ar putea exista pentru unii dintre voi ca abia acum să vezi în luna august, pentru că se va repeta o chestie, da? Că e la tine la job, că e la tine în relație, se va repeta o chestie care să te facă să vezi, să cași ochii așa și să zici, wow, încă o dată s-a întâmplat, încă o dată m-a înșelat, sau încă o dată m-a mințit, sau încă o dată am descoperit nu știu ce, da? În momentul în care ni se tot arată și noi ne ascundem și nu luăm încă decizia, cu toate că adevărul îl știm în interiorul nostru, știm care e cea mai bună soluție pentru noi și suntem provocați din nou să vedem acest lucru, nu este pentru a continua analiza sau a continua să stăm așa pe ce să fac, ce să fac, ce să fac, aoleu, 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 da? Ci să luăm o atitudine într-un fel sau altul, ceea ce vei descoperi, pentru că aici de câte ori apare pajul de spade, vreau să se înțeleagă că pajul de spade este micuțul Sherlock Holmes în tarot. Este cel care descoperă lucruri, așa cum tu, în trecut, din punct de vedere emoțional, ai descoperit lucruri, ai avut eșecuri sau, nu știu, dezamăgiri emoționale, și ți-a ajuns într-un fel sau altul cuțitul la os și ți-a dat viața așa șutul în fund ca să poți să te miști din loc, e bine aici e ca și cum se repetă un scenariu în luna august în care tu să poți să vezi din nou că degeaba stai și aștepți, degeaba ai așteptări să se schimbe ceva la fel cum ai avut în trecut, trebuie neapărat să descoperi odată pentru totdeauna cum să faci să nu mai pierzi timpul și să pui mâna să faci schimbările radicale care să te ajute să ieși din acea paralizie, vine să spun, de analiză. Tu ai de învățat o mare lecție aici. Viața nu vine să-ți dea suferință doar pentru că ești tu scorpion și zice, băi, scorpion trebuie să sufere. Nu, Doamne, ferește. De câte ori viața ne strânge așa și ne provoacă durere, este pentru că noi nu vedem la noi anumite lucruri. Și cum omul nu este obișnuit să schimbe lucruri decât atunci când îl doare foarte tare sau nu e dispus să schimbe lucruri sau să provoace schimbări știind, fiind foarte conștient că trebuie să le facă, dar nu le face, viața vine și îți mai aduce, că poate doar așa începi să ieși din paralizie. Și aici cu pajul de spade este vorba despre, ok, când tu ai dovezi, pentru că de aia se spune ăstuia că e micuțul Sherlock Holmes, când tu ai dovezi, nu neapărat. Acum, dacă sunt fizice, pentru că tu ai avut de-a face sau ai de-a face încă cu un mincinos manipulator, bla bla bla, ce am zis mai devreme, și tu ai dovezile fizice și zici, ok, am dovezi, mă duc, domne, la tribunal, mă duc, da, că aici avem instituția care face și desface căsnicii, mă duc la tribunal, mă duc, contactez cu un avocat, duc toate dovezile și zic, uite, am nevoie să ies din relația asta,
pe câștiguri, fără câștiguri, voi știți ce aveți de împărțit între voi doi, material vorbind, da? Dar aici vorba despre dovezi. Dacă nu vorbim despre dovezi din prisma unui divorț, vorbim despre dovezi din prisma unui job în care te-a dus cu zăhărelul, nu știu, ți-a promis sau ai contractul nu știu cum făcut și de fapt îmi muncești 20 de ore, da? Adică sunt anumite chestii pe care tu trebuie să le vezi și care tu trebuie să le ai reale, dovedite în fața ta, da? Și de aici e vorba de a învăța. Pajul de spade e învățăcelul. Învăț să nu mai stau aici să pierd timpul pe 5 lei, da? Fac ceva. Vei fi provocat pe partea asta, vei fi provocat și are legătură cu trecutul. Are legătură cu ultimul șut în fund pe care ți l-ai luat. Nu știu ce să zic. Dragii mei, voi știți, alegeți-vă mesajele și vedeți pe ce area vieții voastre vi se potrivește. Hai să vedem surpriza. 2 de spade. 10 de monede. Foarte, foarte multe cărți cad la voi. Nu putem să luăm atâtea. Nu. Ok, ia uite. Bun, surpriza este că tu, probabil că în momentul de față tu nu vezi rezolvarea pozitivă pentru tine. Nu o vezi. Nu știu ce am de mă mâncă pielea. Aveți vreunii alergii? Transmiteți-mi aici. Unii dintre voi nu vedeți rezolvarea. Aveți aici ochii astopați. Da? Ca și cum eu nu văd să ies pe pozitiv de aici. Sau nu văd să-mi fie bine după aia. Surpriza este ok. E ca și cum simt următoarea frază în capul meu. Crede și vei vedea. Avem figura unui, nu știu, o figură judiciară, dacă vrei. Poate să fie un judecător, poate să fie un avocat. E legea aici, e legea, da? Legea vine, justiția vine întotdeauna cu rezolvare și nu vorbim neapărat că e în favoarea ta, e 50-50, aici e pe corectitudine. Când legea spune, când avem de împărțit, da? Într-o căsnicie, de exemplu, se face partajul, nu se poate face un partaj 20% mie și 80% ție, n-are cum. Legea e lege pentru toată lumea, mai ales dacă vorbim de implicarea copiilor și așa mai departe. Deci aici tu nu crezi, aici ca și cum eu nu cred că o să ies pe plus sau eu nu cred că o să am legea de partea mea, nu cred că o să am câștig de cauză, nu cred că, da, surpriză, ce să vezi, așa, ceea ce tu nu vezi, așa va fi. Deocamdată nu o să vezi, însă, mie vine să spun crede și apoi vei vedea. Nu neapărat că vorbim despre un divorț, insist aici. Poate ceea ce tu nu vezi, dacă tu aici nu ai încredere în tine, că o să fii bine pe termen lung și așa mai departe, aici e vorba despre, ok, atât justiția, cât și asul de spade, cât și soarele ne arată energii de vizibilitate, de văd, m-am trezit, n-am cum să nu văd și să nu accept faptul că, indiferent cât de puțină încredere am eu în mine,
E ca și cum eu trebuie să accept ideea că eu sunt. Poate că o să sune ciudat în capul unora dintre voi, dar aici e vorba despre eu sunt abundență, eu sunt, nu știu, independență, eu sunt, da, aici e ca și cum pe aceeași balanță punem neîncrederea și încrederea. Sau credința, numește cum vrei tu. Când ajungem să ne dăm vălul jos de pe ochi, cum spun de multe ori, și justiția în același timp vine să ne arate realitatea și să acceptăm ideea că va fi bine, că există rezolvare și că va fi ok. Și mai ales când avem 10 de monede în acest context, eu nu pot să spun decât că, indiferent cât de puțin încredere ai în tine sau indiferent cât de mult te ascunzi în spatele acelor măști, tu ar trebui să implementezi, fără să ajungi, da, la acea prepotență, să te uiți în tine și să crezi. Să crezi în tine, dar fără să atingi acele puncte de aroganță, da? Nu e despre aroganță aici. Nu e despre asta. E vorba despre contemplează trecutul, contemplează ce s-a întâmplat în el și învață din el. Învață să fii tu pentru tine, pentru binele tău. Fii foarte sincer cu tine, acceptă ce nu poți să accepti sau ce n-ai putut să accepti despre tine, despre trecutul tău până acum. Ai nevoie de o anume, da, de o anume mantră, îmi vine să spun, ca și cum eu sunt corectitudine, eu sunt sincer cu mine față de mine, sunt sincer cu ceea ce am în jurul meu. Unii dintre voi aveți aici sprijin, aveți sprijinul familiei, aveți o familie, aveți, nu știu, o familie pe care să vă sprijiniți, sau mă rog, un membru, 2, 5, nu contează. De ce nu acceptați adevărul? De ce nu acceptați ajutorul în cazul în care aveți nevoie de ajutor? De ce sunteți atât de orgolioși încât să nu apelați la familia aici? Din nou avem figura familiei. E ca și cum dacă tu te autosabotezi pentru că vrei să ieși, să te eliberezi de ceva, însă porți masca că nu te poate vedea nici mama, nici tata vulnerabil, ai o problemă, du-te și caută familia, du-te și vorbește, du-te și, nu știu, acceptă, Doamne, că ai unde să te duci. Da, foarte interesant aici, un pic așa, anumite mesaje le văd mixte, nu sunt pentru același grup de persoane. Concluzia, îndrăgostiții, concluzia este alegerea. Hai să vedem cu ce vine. 6 de spade. Și 4 de monede. Foarte relevant aici. Alegerea este între plec sau rămân. Deci aici, dragii mei, cred că luna august deocamdată pentru mulți scorpioni, chiar dacă ei văd adevărul, chiar dacă știți ce aveți de făcut și care e cea mai bună soluție pentru voi, chiar dacă aveți o strategie, aș spune că cel puțin nu în luna august nu veți lua decizia. Bătălia se dă înăuntru vostru. Poate că aici e vorba doar despre un autosabotaj, 7 de spade. Nu cred că vorbim neapărat de o mască, nu cred că vorbim neapărat, da, poate fi pentru unii dintre voi, nu cred că vorbim neapărat de prepotență, ci pur și simplu eu știu cu claritate ce am de făcut, însă am atât de puțin încredere în mine încât chiar dacă am strategia foarte clară pusă pe hârtie, nu reușesc să iau decizia. Între faptul că, într-un fel sau altul, e o certă zonă de confort această situație, această relație, acest job, știu că mă agită și nu-mi face bine și că cel mai bine mi-ar fi să plec, însă, deocamdată nu mă simt în stare să iau decizia. Pentru că n-am încredere în mine, pentru că
nu am, pentru că poate reprezenta acea zonă de confort, pentru că trecutul, da, pentru că nu vreau să mă știe nici vântul și pământul, sau pământul, cum se zice la noi, nu vreau să, nu știu, să dau explicații părinților sau altor rude, da, însă nu uita că vei avea parte de provocări care te vor duce din nou în trecut. Ca tu să extragi nu știu, o lecție de acolo. Nu știu care vor fi experiențele, tu vei vedea care va fi provocarea cu adevărat, care te va duce din nou în trecut. Da, poate pierdere. Statul degeaba ne face să pierdem. Ce? Timp, bani, de ce nu? Da? Statul degeaba mă refer acolo, unde nu ți-e bine, unde tu știi că nu ți-e bine. Te face să pierzi timp, te face să pierzi încredere în tine, te face să pierzi, nu știu, vitalitate. Te poate îmbolnăvi, ce ciudecupe poate fi o carte a bolii. Da? Tot ceea ce nu facem și stăm așa și așteptăm, nu știu ce așteptăm, pentru că 7 de monede, cartea așteptărilor, a paraliziei sau a stau și analizez. Și când nu facem niciun fel de schimbare, putem, bineînțeles, să vedem sau să avem simptome, la fel cum au avut în trecut. Și de aia vorbesc despre aici, vei fi provocat ca tu să extragi o lecție. Atenție la sănătate în luna august pentru unii dintre voi, cei care sunteți paralizați acolo în această situație, relație, job, ce-o fie. E momentul să începi să accepti că trebuie să recurgi la persoanele care te pot, la persoanele din familia ta sau prieteni dragi care te pot face să crezi, îmi vine să spun, în tine. Da, foarte interesant, însă aș spune că nu veți lua decizia în această lună. Încă luna august este încă o lună de răscruce în care Scorpionul va mai contempla. Însă nu aș spune că e un lucru rău. Aici ai 3 luni la dispoziție, după cum am spus. Da. Ce să zic, foarte interesant cum am pornit și unde am ajuns, însă, da, asta am simțit să transmit. Nu știu dacă va rezona cu anumite persoane, însă eu mi-am făcut datoria. O pupăcesc, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ceau!